Bună seara tuturor și bine ați venit în a treia zi din săptămâna noastră de îndrumare. Sunt alături de Migdana Ștefănoae, care, așa cum v-a obișnuit până acum, ne va îndruma către practici și exerciții care ne vor ghida în acest drum. O las pe Migdana să ne arate și să punem în practică ceea ce ea ne-a pregătit. Eu abia aștept. Sper și voi să simțiți același lucru. Migdana? Bună seara! Mulțumesc, Sărina, pentru introducere. Da, vom continua exact ceea ce ai început tu ieri. Tu ai făcut o introducere în ideea aceasta a copilului interior și vom vedea mai departe cum să ajungem la copilul interior și cum să vindecăm acest copil interior. Bună seara din nou! Mă bucur să fim împreună din nou și în luna mai, cu o temă foarte frumoasă, o temă emoțională mai mult, pe copilul interior. Să lucrăm pe copilul interior, pentru copilul interior și cu copilul interior. Eu sunt reflexoterapeut. Am un cabinet în care manifest activitatea mea de terapie și de coaching și, de asemenea, organizez ateliere cu copii și adulți de diverse pe dezvoltare personală. În această seară vom continua periplul spre vindecarea copilului interior și vom discuta ne vom reaminti ce este copilul interior și să facem cunoștință cu el și ne vom răspunde de ce să vindecăm copilul interior și vom vedea câteva metode pentru vindecarea copilului interior. Această temă este una foarte vastă. Este o temă la care se lucrează mult și nu este de pe o zi pe alta. Însă, din moment ce suntem conștienți la acest lucru, că există în noi un copil interior și că îl accesăm de foarte multe ori, atunci vom ști, atunci când îl accesăm, vom ști să lucrăm imediat cu el, pentru că tocmai de aceea facem și aceste seminarii de conștientizare, de responsabilizare, de asumare și, mai mult spus și mai frumos, de împuternicire. Și aici, să facem cunoștință cu copilul interior, mi-a plăcut poza aceasta din cartea, nu știu dacă o vedeți, aceasta e, Vindecarea copilului interior de Stephanie Stahl. Vă recomand foarte mult și pe prima pagină și pe ultima, la copertă, apar cele două fotografii. În copilul interior, v-a zis și Sorina ieri, este o metaforă. Este o metaforă, este un aspect al nostru care există în noi de la început până la sfârșitul vieții. Și acest aspect e mai mult sau mai puțin dezvoltat și conștientizat de către noi. Însă, fiecare dintre noi îl accesează. Iată, aici avem copilul luminos. Mie mi-a plăcut mai mult să-l pun pe copilul luminos în față. Poate că mă și reprezintă mai mult. Copilul lumină sau copilul lumină. El este reprezentat de bucurie, de putere, de siguranță, de curaj, de sinceritate, de toleranță. Mama îl susține, tatăl este iubitor și se joacă împreună. Acest aspect al copilului luminos îl accesăm atunci când noi suntem într-o stare de bucurie, de creativitate, ne dorim să facem lucruri frumoase, să
culegem floricele, să admirăm, să ascultăm păsările, să admirăm un peisaj frumos, să alergăm, Deci intrăm în starea, în acest aspect al copilului luminos. Și efectiv radiem de bucurie și de iubire. Copilul luminos are prieteni, ascultă muzică, merge în natură, este sănătos, locuința este frumoasă și se bucură de viață, de întreaga lui viață, se plimbă și este atent la sentimentele lui. Și mai avem copilul umbră, care este normal să fie și această parte, din moment ce avem lumină, noi avem și o parte de umbră. Și copilul, la fel, este partea lui de umbră. Aici, copilul umbră e atunci când noi îl accesăm atunci când suntem supărați, nervoși, pierdem controlul, țipăm. La un moment dat putem să spunem că nu mai pot asta, m-am săturat. Sau mai spunem, m-am plictisit, nu mai, ce-s astea, ce-s lucrurile astea. Sau când stăm foarte mult la un job, de exemplu, și stăm mult în acea zonă și nu avem curajul să plecăm de acolo sau să schimbăm și suntem așa ca acest copil umbră nemulțumit, dar mergem dintr-o stare în care am intrat ca într-o rutină, casă, serviciu și multe lucruri poate că nu ne convin, nu ne plac, dar nu facem nimic să schimbăm. Da, în situațiile acestea, noi am accesat copilul umbră și accesăm copilul umbră de fiecare dată și poate că zi de zi când ne îngrijorăm, când ne supărăm, când simțim că am fost lăsați baltă, că ne-a lăsat, că nu ne ajută nimeni. Aici sunt accesate rănile copilului interior, când a trecut prin diverse situații, când a văzut că mama se certa cu tata și aici copilul preia starea de vinovăție. El se simte vinovat pentru că părinții lui se ceartă. Și devine misiunea lui să-i țină împreună pe mama și pe tata. Apoi este teamă, este trist, are sentimentul de insuficient, de faptul că este o povară. De multe ori aud la părinți acești copii triști și aud că și traduc în limbajul lor că ei sunt în plus și că sunt o povară și nu reușesc să fie ei însăși și caută într-un fel să facă pe cineva să demonstreze și să le demonstreze în primul rând părinților ca ei să fie fericiți și să le arate că să-i mulțumească mereu. Și de aici vine și perfecționismul, poate că mama sau tata l-a criticat și el caută să fie perfect, ca să-și mulțumească părinții, caută să nu se exprime și să evite conflictele. El e cel care vrea să controleze totul și reprimă mult. Așa se refugiază în muncă și are un clișeu verbal, lasă-mă în pace. Iar misiunea acestui copil, cum am zis, este să îi țină împreună pe mama și pe tată. Da, iată că aici sunt multe răni din copilărie pe care noi le-am cărat cu noi ca un bagaj, așa că tare ne-a plăcut să-l cărăm, dar nu conștient, ci subconștient.
Și acest subconștient refulează și iese la suprafață și caută să iasă la suprafață, mai ales prin copiii biologici. Copiii biologici vin și ne apasă butoanele exact acolo unde e nevoie ca noi să ne întoarcem la acest copil al nostru interior și să fixăm ceea ce a rămas acolo în durere. Mergem mai departe și haideți să vedem care sunt semnele care arată existența unui copil interior rănit în faza noastră de adult. Este neîncredere constantă în viață, sentimente recurente de rușine și îndoială, teama de intimitate, reamintirea intensă a unor experiențe neplăcute din copilărie, încercarea de a le face pe plac atât părinților cât și celorlalți, probleme nerezolvate cu autorități, nevoia constantă de a judeca, blama, condamna sau critica pe cei din jur sau pe noi înșine pentru problemele noastre, furie, resentimente, gelozie, teama sau vinovăție trăită în mod constant, o dorință intensă de singurătate, de separare de cei din jurul nostru, exprimarea unor reacții puternice la diferite situații care în general nu îi deranjează pe ceilalți, sentimentul că suntem soți pentru mamele noastre rănite. Simțim că fericirea familiei noastre este o responsabilitate care ne aparține. Asta este o parte din aceste semne, ele sunt mult mai multe. Până și depresia poate să fie un semn al copilului interior rănit, ceva mult mai profund. Ce se întâmplă dacă ne reprimăm copilul interior rănit? Riscurile pe care le putem întâlni în acest caz sunt următoarele. Reactivăm în prezent emoții din copilărie, atât în viețile noastre, cât și în viața celorlalți. Incapacitatea de a aprecia viața și de a ne distra. Incapacitatea de a ne relaxa și de a face față stresului. Incapacitatea de a trăi viața din plin. Putem deveni dependenți de muncă pentru a ne ascunde probleme din trecut sau rănile copilăriei. Posibilitatea de a ne face viața din ce în ce mai grea. Adică chiar căutăm situațiile și atragem acele situații de a ne împovăra viața, de a intra în viața noastră persoane care să ne ajute să ajungem la copilul acesta interior, chiar dacă aparent pare ca un mesaj dureros pe care îl primim din partea acelor persoane, dar sunt aceste persoane care vin în viața noastră și ne ajută în vindecare. De asemenea, sunt și persoane care ne îndrumă și ne ghidează prin simplu fapt că ne-a spus un mesaj sau ne-a indicat o carte sau un film. Sau prin simpla invitație sau de a primi un ulei și de a participa la seminariile noastre. Da, mergem mai departe. De ce să vindecăm copilul interior? Ziceam că la început că purtăm viu în adâncul nostru copilul rănit și rănile acestea pot fi cauzate de mamă sau de tată. La rândul său, tatăl este posibil să fi fost rănit pe vremea când era copil, la fel de bine ca mama să fi fost rănită. Și eu zic că nu neapărat, că nu e doar posibil, ci cu siguranță. Fiecare a trecut prin aceste situații de a fi rănit. Unii au reușit să găsească soluții și să rezolve atunci, alții nu. S-au ascuns și au pus toate aceste sentimente undeva într-un dulap, le-au ascuns sau sub preș, dar ele ies la suprafață, nu au cum să stea acolo, pentru că subconștientul lucrează permanent. Aceștia nu au știut cum să-și vindece rănile și le-au transmis mai departe. Astfel, dacă nu vom reuși să transformăm și să vindecăm rănile din noi înșine, le vom transmite copiilor și nepoților noștri, fără să știm, fără să ne dăm seama. Repetăm tiparele, repetăm
acele programe, șabloane, pattern-uri în care am fost noi tratați și transmitem mai departe, fără să ne dăm seama. Noi credem că totul este așa normal. De aceea ne putem întoarce la copilul interior din noi pentru a-l ajuta sau a-l vindeca. Pași către vindecarea copilului interior, de exact ceea ce o să dezvoltăm mai mult în seara aceasta. Vă ziceam că vindecarea copilului interior presupune multă muncă cu propria persoană. Și iată o serie de sugestii în acest sens. În cazul în care simți că problemele te copleșe și nu reușești să găsești valoare în activitățile sau relațiile tale, poate că cel mai indicat lucru ar fi să afli părerea unei persoane avizate. Să apelezi la psihologi, terapeuți, coach, mentori. Sunt foarte multe terapii care te ajută să descoperi aceste probleme și să ajungi la o rezolvare a lor. În primul rând, trebuie să înveți să te exprimi. Și noi credem că știm să ne exprimăm, noi credem că știm să vorbim, noi credem că știm să comunicăm. Aici este o temă foarte, foarte mare a comunicării și a relaționării. Și neexprimarea, ca să pornesc de aici, vine tot din copilărie, atunci când, de multe ori ni s-a spus, da, tu mai taci că vorbești prea mult, da, mă bâzii la cap, mă enervez, mai taci că nu mai suport să te aud, mai vorbi prea mult. Și tot timpul, în multe cazuri, ni s-a spus taci și mai taci și taci, pentru că este natura noastră să vorbim, este natura noastră să ne exprimăm și ne exprimăm în diferite feluri, nu numai verbal, ne exprimăm și non-verbal și ne exprimăm prin joacă, bucurie și multe alte modalități de a ne exprima. Iar copilul se exprimă atât de frumos, atât de natural, însă mama sau tata, obosiți de la muncă, cu multe probleme pe cap, cu multe situații de rezolvat, cu siguranță, dacă vă întoarceți în copilăria voastră, vă amintiți de aceste episoade când ați fost trimiși în camera voastră și să vă vedeți acolo de joacă și să nu mai deranjați părintele care se străduie să facă acolo lucruri serioase. Și iată că nu am mai fost lăsați să ne exprimăm. Nu am mai fost lăsați să vorbim. Nu am mai fost lăsați să plângem. Plânsul este o descărcare. Este ceva foarte util. Este o curățare. Plânsul este natural. Iar plânsul deranjează, mai ales pe cei mari. Și tot timpul, de la bebeluși, părinții își caută să-și liniștească copilul, să nu lase să plângă. Este modalitatea lui de a se exprima. Și iată că nici bebelușul nu a fost lăsat să plângă, nici copilul care de 2-3 ani dorea să întrebe, să zică, să vorbească, întrebările acelea cu de ce, întrebările, povestioarele de la grădiniță sau când vorbea despre un copil sau altul. Deci foarte, foarte multe cazuri în care noi nu am fost lăsați să ne exprimăm. De aceea este indicat să ne întoarcem acolo, în acel trecut, în acea copilărie a noastră și să ne conectăm cu copilul interior care nu a fost lăsat să se exprime, ca noi, adultul, să învățăm de acolo și să ne dăm voie și să eliberăm această exprimare, să putem să comunicăm, să relaționăm într-un mod sănătos. Iar aici sunt multe afecțiuni legate de tiroidă, de tot ce înseamnă de chakra aceasta a gâtului. Mulți simt un nod în gât, o greutate,
De aici, de la exprimare, uite că ne e rușine să deschidem camerele și stăm și cu microfoanele închise și nu avem curaj. Da, mi s-a tăiat curajul. Este o situație în care am ajuns așa de-a lungul întregului acestui timp și da, așa și haideți să ne găsim curajul prin intermediul copilului interior, care veți vedea, vă va lăsa să vă exprimați așa cum simțiți, cum simte sufletul vostru să se exprime, fără să vă mai ascundeți de ceva, fără să mai fiți timizi și să expansionați. Și mai departe spuneam aici, încearcă să te conectezi la diferite amintiri sau momente din trecutul tău pentru a conștientiza emoțiile pe care acestea ți le-au oferit. Da, exact ce spuneam, am integrat aceasta în explicație. Metode pentru vindecarea copilului interior. O metodă interesantă, aș spune eu, este self-parenting, adică să accesăm resursele noastre interioare. Și cum să facem asta? Sunt mai multe etape, mai mulți pași. Așa. Citeam ce scrie Nicoleta. Da, Nicoleta, așa este. Această metodă a apărut în urma multor studii și cercetări, spunând că, da, noi avem un copil interior, dar avem, deci un copil interior, mai mulți copii interiori au ajuns în ultimul timp la această concluzie și avem și un adult interior. Și ne dorim ca toți aceștia să fie sănătoși, da? Din punct de vedere fizic, psihic, emoțional, toate, mental, să fie sănătoși într-un echilibru. Și cum face asta? Educăm adultul pentru a pune limite copilului, pentru a ne întoarce către acel copil care face urât și care dorește să primească protecție. Iar noi, părintele de acum, adică adultul de acum, ne ducem către copilul din trecut și ca noi să-i oferim protecție acelui copil vulnerabil. Pentru că găsim acolo un copil vulnerabil. Cu metodele și cu maturitatea care o avem noi acum, da, și cu conștientizarea aceasta. Și cum spuneam de dezvoltarea personală a adultului, care lucrează cu copilul interior, pentru a crește gradul de conștientizare a adultului. Bun, o să trec mai departe ca să mergem la pașii aceștia. Și vorbeam de conștientizare. Da, conștientizarea. Că există copilul interior. Asta este o mare conștientizare. Atunci când apar acele situații de țipăt, nervi, frustrare, ne pierdem controlul, abandonare, victimizare, cauți să dai vina pe altcineva. Nu mai știu, sunt multe. Deci toate aceste situații care ne duc în zona aceea, care accesează acea zonă a copilului interior. Adică al copilului, da? Când copilul face ceva și se plictisește foarte repede. Ei, aici, în aspectul nostru de adult, găsim același lucru când abandonăm, da? Când începem ceva și abandonăm. Începem altceva și iarăși abandonăm.
De aici apare și amânarea. Lasă că îmi fac, lasă mai târziu, lasă că. Aici poate să apară și perfecționismul. Ne chinuie de foarte multe ori perfecționismul. Ei, când eu intru în această stare și eu conștientizez, măi, de ce mi-am pierdut acum controlul? Și caut și mă duc în trecut când, copil fiind, țipam, când eram supărată, când urlam, nu știu. Și atunci stau cu acel copil interior, cu acel copil rănit, care are nevoie de ajutor. Și stau în acea emoție și trăiesc cu acea emoție și stau ca să o înțeleg, să văd ce mesaj îmi transmite. Dar fără a ne judeca, fără să ne blamăm că simțim și că nu pot să controlez această situație, de exemplu. Deci nu ajungem la judecată, suntem blânzi. Există un proces blând. Și mai departe, din conștientizare, prin non-judecată, ajungem la autocompasiune. Mă privesc la mine, mă uit la mine care sunt emoțiile mele și stau cu emoțiile mele. De obicei, noi avem tendința de a le nega sau de a le supraestima, adică le exagerăm și facem filme și așa mai departe. Sau le dăm deoparte și nu mai stăm cu aceste emoții. Ei, pentru a rezolva și a nu se repeta acest cerc vicios de a reintra în aceste emoții foarte des, stai acolo cu acea emoție și observă. Și stai într-un fel, într-o zonă de mijloc. Adică și spui, această emoție este a mea, îmi aparține, îmi spune ceva și stau cu ea. Și îți trimiți, adică asta înseamnă autocompasiune, da? Când avem compasiune pentru cineva, exact asta e. Stăm lângă acea persoană și o înțelegem. Ei, acest lucru să o facem și pentru noi. Stăm cu noi și ne înțelegem. Bun, și facem întreg procesul acesta din interior, din spate. Și activăm acea parte de mindfulness, de prezență. Adică sunt conștient, prin non-judecată, fără să mă judec, de emoțiile și sentimentele mele, da, autocompasiunea, de tot ce mi se întâmplă în momentul prezent, acum, de tot ce mi se întâmplă acum. Și ajungem aici la un fel de îmbărbătare, să ne susținem pe noi. Și cum să ajungem să fim în prezent ca să și experimentăm această stare de prezență conștientă? Eu am mai vorbit de nenumărate ori despre respirație și este respirația aceea 4x4 sau respirația cubică. Și e foarte, în câteva minute, nu durează, noi vorbim aici o întreagă polologie, dar această emoție a apărut, am observat-o, nu m-am judecat, respir, sunt acum în prezent, ce îmi transmite și mergem mai departe, o accept. Adică accept umanitatea din mine, accept că sunt om și că îmi accept tot ce este în interiorul meu, toate emoțiile mele și tot ceea ce trăiesc ca om. Și mă văd în lumină, dar îmi văd și umbra. Pentru că ați văzut, acel copil este și în lumină, dar este și în umbră. Este perfect echilibru să fie așa, este perfect normal. Doar ca noi să înțelegem conștient ce înseamnă acest lucru. Și că nu totul e perfect, uneori ne iese, alteori nu ne iese. Și aici ajungem la stima de sine, care ne dorim să fie stima de sine una sănătoasă. Iar pentru aceasta este o mantră, există o mantră pe care eu vă ofer și să o spuneți așa: mă accept și mă iubesc exact așa cum sunt, aici și acum.
această mantră o puteți spune atunci când identificați toți acești pași și identificați acea emoție și acceptă-te și iubește-te exact așa cum ești, exact așa cum sunt aceste situații, în aici și în acum. Și aici ajungem la iubirea de sine, pentru că aici mă iubesc exact așa cum sunt. Ne iubim pe noi. Da, sunt mai multe lucruri de vorbit la iubirea de sine. Cu siguranță vom face o altă lună despre această temă. Nu vreau să intru foarte mult aici, dar e o temă foarte frumoasă și o las așa să fie mult disecată la momentul potrivit. Mergem mai departe. Putem să avem un dialog cu copilul interior. Etapele sunt următoarele. Să vizualizăm copilul interior și interogarea acestuia cu privire la nevoile sale, fricile sale, nemulțumirile și rănile sale. Da, dacă vrem pur și simplu, ne-am hotărât, eu vreau să lucrez cu copilul interior. Asta ca parte de lucru direct, da? Eu nu am nici, sunt într-o stare foarte bună, m-am hotărât să lucrez cu copilul meu interior și să-mi caut să-mi vindec copilul interior. Și stau într-o stare relaxată și vizualizez copilul meu și îmi caut acele nevoi, acele frici, nemulțumiri sau răni, care eu le-am observat în decursul timpului. Și apoi conștientizăm că acea frică, acea nemulțumire de a fi respins, de a fi abandonat, de a nu fi iubit suficient, de a fi înșelate așteptările, era îndreptățită, justificată în trecut. Când nu eram suficient dezvoltați emoțional, nu aveam resurse pentru a face față. Dar irațională, nejustificată în prezent, când suntem adulți. De exemplu, copilul crede că depinde de celălalt pentru acele nevoi. Ca adulți ne dăm seama că noi suntem perfect capabili să ne satisfacem acele nevoi singuri, că nu depindem de celălalt. Și fii tu zi de zi adultul pentru acel copil interior. Arată-i copilului prin cuvinte încurajatoare, gânduri pozitive, dovezi de iubire față de propria persoană, că îl iubești, că ești lângă el, că îl apreciezi. Bun. Și iată un exemplu de vizualizare cu copilul interior. Și începi prin a te vizualiza pe tine ca fiind un copil de 15-12 ani. Îl privești în ochi și îl întrebi care sunt nevoile tale, care sunt fricile tale, care sunt rănile tale. Ce îți dorești cel mai mult, ce nu îți place, ce te nemulțumește, de ce ai nevoie, ce pot să fac să te ajut, ce te supără. Toate aceste întrebări le pui, te interoghezi și aștepți răspunsul. Și ascultă apoi ce are să-ți spună. Este un exercițiu de vizualizare. Și apoi întinde brațele și îmbrățișează-l, strânge la piept cu dragoste și tandrețe. Și spune cât de mult îl iubești, cât îți pasă de el, admiră tot ce face ca și copil și spune că este normal să facă greșeli pentru că el învață. Promite că vei fi întotdeauna alături de el, indiferent de ce s-ar întâmpla. Apoi, lasă-l să se facă din ce în ce mai mic până va fi de mărimea potrivită să încapă în inima ta. Pune-l acolo astfel încât, de câte ori te uiți în jos, să-i vezi fața micuță și să-i oferi dragostea ta. Ca un talisman să-l aveți în inimă. Și nevoile identificate pot fi. Aici eu am lăsat spațiu ca să și completați nevoi și frici identificate. Poate fi nevoia de protecție, de a fi tratat echitabil, de a fi iubit, de a fi apreciat, de a fi încurajat, nevoia de siguranță, de comunicare, de apropiere față de părinți. Frici. Ce frici pot fi identificate? Frica de a fi respins, de a nu fi suficient de important, frica de a nu fi înșelat, frica de a nu fi iubit, frica de a greși, frica de a-i fi înșelate așteptările și multe alte. Multe frici sunt aici. Frica de întuneric, frica de oameni, frica de
mult, foarte multe. Dacă îți asculți copilul interior, vei vedea că îți va spune. Și lucruri care îl fac pe copil să sufere, adică rănile sale. Așa cum am zis mai sus întrebarea, ce te face să suferi? Ce te face să fii supărat? O altă cale de a descoperi, de a vindeca copilul interior este de a descoperi credințele negative. Și câteva exemple. Nu merit să fiu iubită. Sunt o persoană rea. Sunt prea slabă pentru a mă proteja. Sunt un dezastru. Nu pot avea încredere în nimeni. Nu sunt o persoană de încredere. Merit să mor. Și aici învață să respiri și să-ți permiți să simți în totalitate emoțiile pe care le trăiești, chiar dacă nu ești de acord cu ele. Încearcă sau învață să înțelegi că nu ești responsabil pentru greșelile părinților tăi. Învață să-ți asumi responsabilitatea pentru ceea ce simți și trăiești. Nu mai da vina pe ceilalți pentru durerea ta. Atunci când trăiești o experiență intensă, găsește timp pe care să ți-l dedici ție pentru a reuși să te detașezi de gânduri și proiecțiile celorlalți. Și sparge aceste credințe negative sau limitative sau convingeri limitative și înlocuiește-le cu afirmații. Tehnica afirmațiilor este una foarte simplă și foarte benefică și poți să spui în felul următor. Este în regulă să împărtășesc cu ceilalți realizările mele, da? Aici la frica de a nu împărtăși, da? Frica de a te expune, de exemplu. Da? Mie mi-era frică, de exemplu, de expunere și încă mi-am întâlnit frica de expunere și ca adult. Și mi-am dat seama că lucrând la această temă, am accesat copilul meu interior, apropo de frica aceasta de expunere, și m-am găsit pe mine ascunsă după ușă de fiecare dată când în casă intra o persoană. Putea să fie cineva, o rudă sau cineva cunoscut, eu mă ascundeam. Efectiv, stăteam acolo cât persoana era în vizită la noi. Eu nu ieșeam, mă striga Mictana, hai, că ți-am adus ceva, hai, nu putea să mă scoată de acolo cu nimic, absolut nimic. Eu stăteam ascunsă. După ușă, sub masă, după canapea, îi stăteam pitită acolo, nu mai să plece. Când pleca, de mult pleca, trebuia eu să nu mai aud deloc gălăgie în casă, să nu mai aud că e liniște și de atunci ieșeam. Deci vă dați seama cât de adânc era în mine această frică de a ieși la suprafață, de a mă expune. Și încă lucrez cu ea. Încă lucrez cu ea și sunt în proces. Este în regulă să accept complimente de la ceilalți. Da, foarte multă lume nu știe să accepte complimente. Foarte mulți. Pentru că undeva în spate, acolo, ni s-au spus cum să-i spun eu, contracomplimente. Sau e rușine de asta, nu te lăuda. Sunt foarte multe în spate, de aceea e bine să ne întoarcem. Da, este în regulă, este o afirmație, este în regulă să accept și să mă bucur de complimentele primite de la ceilalți. Este în regulă să fiu sinceră cu sentimentele mele, da? Ceea ce spuneam, să le accept și să le observ și să fiu sinceră cu ele. Este în regulă să fac greșeli, să râd de mine și să merg mai departe. Da, poate să fie autocritica, să fie care e cea mai sănătoasă, de fapt, dar nu prea mult, că de acolo, de fapt, e o autocritică, e critica părinților, dar să râd de mine atunci când greșesc. Uite, s-a întâmplat, am greșit, învăț, dar merg mai departe, da, cu capul sus și cu privirea înainte. Este în regulă să fiu egoistă și să fac ceea ce mi-am dorit cu adevărat. Este aici, da, nu la modul acela de a fi egoist, la ego, da, ca să creștem ego, ci aici ține de iubirea de sine. Adică ceea ce îmi doresc cu adevărat pentru mine, eu să-mi văd acele valori ale mele, valorile mele primează
în fața valorilor celorlalți. Atunci eu știu că merg și trăiesc pentru mine, exact ceea ce îmi doresc eu cu adevărat. Da? Dacă pentru mine primează mai întâi partea profesională și pe locul 2 familia, păi asta îmi urmez, mă dezvolt profesional și apoi locul 2 familia. Sau invers, depinde. Fiecare și are valorile lui și e foarte indicat să le respecte. Altfel te dai deoparte și ceilalți îți conduc viața. Este în regulă să-i lași pe ceilalți să mă servească. Da, ca nu eu să fiu tot timpul umilul care îl servește pe celălalt, ci da, dacă cineva vine și mă servește, eu să accept serviciile celorlalți cu seninătate și fără să mă simt îndatorată. Pentru că undeva acolo în univers totul se echilibrează și se compensează. Mai departe, mai avem niște afirmații. Ca să vă zic ce înseamnă aceste afirmații, sunt niște propoziții cu efect de purificare care acționează asupra subconștientului tău, permițând energiilor stagnante să se elibereze. Cel mai important lucru de care ar trebui să ții cont atunci când rostești o afirmație este să o faci într-un mod conștient. Și acestea sunt afirmații la persoana întâi și la prezent. Așa se pronunță afirmațiile. Și de aici, din toată lista aceasta, dacă găsiți ceva ce vi se potrivește, puteți să luați aceste afirmații și să le repetați cu voce tare, le scrieți de 108 ori și iar le scrieți exact pentru a sparge acele convingeri negative, limitative. Și unele dintre aceste afirmații: te iubesc, am grijă de tine și te accept așa cum ești. Da? Sunt mândră de tine. Asta se referă la afirmații în lucru cu copilul interior. Ești atât de frumos și plăcut, ești strălucitoare, talentată, creativă, lucrezi atât de bine. Îmi pare rău dacă te-am rănit, dacă te-am neglijat, dacă am uitat de tine, dacă nu am știut de tine. Poți să ai încredere în mine pentru că voi avea grijă de tine, voi fi lângă tine, te voi proteja de supărări și de dureri. Vom lucra împreună pentru a fi sănătoși, ne vom distra împreună, ne vom juca împreună. Poți greși, nimeni nu este perfect, poți să alegi și să fii cu unii oameni și să refuzi să fii cu alții. Oferă și acceptă iubirea oamenilor, poți să faci ce îți dorești tu, nu ce trebuie. Arată-ți sentimentele, oricare ar fi ele, și mergi mai departe, nu le ascunde. Bucură-te de munca ta, nu reprima acest lucru. Fii vesel, jucăuș, deschis, nu îți fie teamă. Poți să faci greșeli, să râzi de ele și să mergi mai departe, învățăm că trăim. Decide singur ce vrei tu să faci, nu lăsa pe alții să îți spună ce să faci. Trasează limite celor din jurul tău, ca să ai și tu spațiul tău de confort. Te iubesc și vreau să vorbesc mereu cu tine. Acestea sunt afirmații pentru copilul interior. O altă practică prin care putem să ajungem la copilul interior sunt meditațiile. Meditațiile mai scurte sau mai lungi, mai profunde. Aici aduc în discuție câteva meditații simple și ușoare, accesibile pentru fiecare. Acest exercițiu, de exemplu, se poate practica în mașină, în parc, în drum spre casă, într-o plimbare. Și te joci cu respirația. Și pe inspirație vei spune: copilul meu a ajuns, și pe expirație: copilul meu e acasă. Și exact așa cum vedeți aici în imagine, cum v-am zis, ca imaginea, ca un talisman a copilului interior aici în inimă, pui pe inspirație și expirație aceste afirmații, care sunt foarte puternice, care recunoști că există copilul interior și este acolo, acasă. Această practică se face căutând să rămâi în prezent și să respiri conștient. Și pe concentrarea de a te vindeca pur și simplu, prin a ura bun venit copilului interior rănit. Da? Mai departe.
meditația iubirii pentru copilul interior. Iarăși, și această meditație se lucrează pe respirație, în același fel. Și pe inspirație se rostește: aduc iubire, pe expirație copilului meu interior. Aduc compasiunea copilului meu interior. Aduc veselia copilului meu interior. Aduc calmul copilului meu interior. Da? Și rostiți de câteva ori aceste afirmații și copilul interior se înveselește și se liniștește și se simte mult mai iubit și îndrăgit și iubit de noi, de noi, părintele lui. Bun. Un exercițiu foarte drăguț este cel al bolboroselei. Adică, încep să spui cum vorbesc copiii mici, da? Intrăm în mintea copiilor mici și încep să spui niște cuvinte pur și simplu așa cum din pur și simplu, da? Aici se spune, e indicat 15 minute de bolboroseală. Ei, puteți să faceți și în câteva minute, 5 minute. Puteți să faceți în casă, afară, în natură, unde vă vine, pur și simplu, nu scoateți niciun cuvânt inteligibil. Deci, interzis cuvinte inteligibile. Toate cuvintele să fie orice altă limbă nu știți voi, nu înțelegeți, nu știți. Pur și simplu scoateți ceva așa pe gură, bolboroseală. Și apoi 15 minute stai întins pe burtă, pe podea, da? Și în liniște, în tăcere. Și veți vedea cât de mult te conectezi cu copilul interior și cu adultul din tine și se lase acea liniște, în acea prezență atât de profundă. Chiar vă recomand să faceți, să vedeți, să vă jucați, că accesăm copilul lumină, da? Care se joacă și se bucură. Bun. Meditația renașterii. Meditația renașterii ne duce la atunci când eram copil și să ne aducem jucăușenia în prezent acum, da? Să mai lăsăm așa seriozitatea și Lavinia chiar e care își aduce de multe ori jucăușenia aceasta în prezent și felicitări, Lavinia, pentru ceea ce faci, foarte frumos, ne amuzi și în primul rând tu te joci, da? Tu pentru tine faci toate lucrurile acestea și noi ne bucurăm de manifestările tale frumoase. Da, cum se face această meditație, adică acest exercițiu? Te comporți ca un copil. Cine are copii mici, intră de multe ori în mintea lor, da? Că spuneam, am dat în mintea copiilor și mă joc cu ei. Păi da, că ei te trag acolo, n-ai cum, n-ai încotro. Te duci acolo și începi, și dansezi, și cânti, și sari, și țipi, și plângi, și toate alea. Nimic nu este interzis, cu excepția atingerii și interferării cu alte persoane. Deci această jucăușenie are loc timp de o oră. Și apoi, la fel, încă o oră rămâi tăcut. Și vei simți acea inocență și te vei simți mult mai vie. Da? Din starea aia de seriozitate în care stăm cam 80% din timpul nostru, pentru că mereu avem de rezolvat ceva, de ajuns undeva și pentru că de multe ori trebuie și avem to-do list-uri și așa mai departe, intrăm în zona aceasta de copilărie și apoi stăm în tăcere. Această tăcere înseamnă conștientizare în prezență și aduce un echilibru foarte profund ființei noastre și lucrului nostru cu interiorul nostru. Mai departe, se numește un exercițiu care se numește tăcerea pântecului. Cum se face? Ca și cum ai fi un copilaș în pântecul mamei, și aici am pus o imagine ca să-ți aduci aminte de copilașul din pântec, în care ai trecut și tu, ai fost în faza aceasta, da? În postura fătului, cu corpul îndoit în tăcere. Aceeași tăcere pe care ai simțit-o când te aflai în pântecul mamei.
Și dacă te stai pe pat, acoperi-te cu o pătură și îndoaie genunchii la piept exact ca în această poziție. Și apoi rămâi liniștit fără să faci nimic anume. Dacă apar gânduri, lasă-le să treacă. Pur și simplu te conectezi cu copilul din pântec și vei vedea cât de vindecător este o adevărată terapie. Eu, pentru că lucrez la cabinet și mă încarc destul de mult cu diverse energii acolo, una dintre metodele mele de a mă reseta, pentru că e o metodă de resetare pentru mine, vin acasă și mă așez, așa nu cere corpul. Inconștient am făcut asta, dar așa mi-a cerut. Probabil am accesat copilul interior, care m-a dus fix în zona aceasta al ovalului, a protecției pântecului mami, și eu acolo, în poziția aceasta, în postura aceasta, eu reușesc să mă resetez. Dispar cu tot ce m-am încărcat, efectiv se dizolvă, pleacă, sunt ca nouă, mă energizează, mă renaște. Deci exact renaștere e aceasta. Și stăm în tăcere și primesc acel reset binecuvântat. Mai departe, meditația râsului. Da, dimineața și seara încearcă acest exercițiu timp de 30-40 de minute. Ca acest copil care râde din toată inima lui, din tot sufletul lui și cât e de expresiv, râzi și dă drumul râsului. Dar să râzi așa, precum copiii. Mai observați și copiii cum râd din toată ființa lor. Și ca să râzi, nu știu, caută ori glume, citește, uite-te la Lavinia, că ea sigur te face să râzi, la un film, la ceva, la comedie, dar râzi, da? Râzi. Și bine, dacă nu reușești dimineața și seara, oricum, caută un moment de a râde și pentru că există explicații aici în spatele râsului, da, a râsului sănătos, că să știți că râsul e molipsitor ca și căscatul. Dacă priviți pe cineva care râde, n-ai cum să reziști să nu râzi. Deci n-ai cum să te uiți la el și să spui ăsta e nebun sau pur și simplu te face să zâmbești, măcar reușești să scoată un zâmbet. Lucrăm foarte mult pe mușchii aceștia care transmit neuronilor noștri o stare de bine, de eliberare, de echilibrare. Deci se întâmplă foarte multe lucruri în timpul râsului. Se face masajul abdomenului, a organelor interne, respirația este alta, respirăm corect atunci când râdem. Deci sunt foarte multe beneficii a râsului. Poate postăm acolo ceva pe grup beneficiile râsului, apropo de asta. Așa. Și autoîmbrățișarea. Vorbeam de rețelele de neuroni care reacționează ca și cum ne-ar îmbrățișa cineva. Da, poate cineva să spună ce-i prostia asta, dar nu e deloc o prostie, este o metodă de terapie la îndemână, pentru că brațele cele mai apropiate de noi sunt ale noastre. Da? Care sunt brațele cele mai apropiate de mine? Ale mele. Și pur și simplu mă cuprind și stau așa cu mine în autoîmbrățișare. Și în această autoîmbrățișare, adultul din mine îmbrățișează copilul din mine. Și haideți să facem această autoîmbrățișare, care eu practic în fiecare dimineață. Pur și simplu, cuprinde brațele în jurul tău, închide ochii și simte brațele cum te-au cuprins. Vină cu toată atenția din exterior în interiorul tău. Un ușor zâmbet îți apare pe chip. Rează-mă capul de umărul tău drept sau stâng, care simți. Și intră așa într-un legănat ușor
Acest legănat e o echilibrare a corpurilor tale și acest zâmbet interior se transmite către tot corpul tău și deja ești mult, mult, mult mai bine, iar tot ceea ce ai făcut de peste zi deja s-a disipat. Și ușor, ușor poți să revii și uite așa, am făcut o adevărată terapie, să nu mai ajungeți la terapeuți și la psihologi. Pur și simplu, brațele în jurul tău și da, și copilul, și copilul și mama, cu toții ne îmbrățișăm acolo în grup. Bine, cam asta am avut eu să vă zic în seara aceasta. Am reușit să mă încadrez într-o oră, mă felicit. Mulțumesc cu recunoștință pentru că mi-ați fost alături și pentru că ați urmărit. Mi-a fost mare drag să împărtășesc din experiența mea, din cunoașterea mea, că de fiecare dată. Și vă invit să practicați și să vă conectați cu copilul interior. Sper că măcar cât un grăunte v-am adus o conștientizare să vă conectați cu acest copil și să nu vă judecați atât de aspru atunci când vă supărați, vă enervați, pentru că acolo undeva copilul vostru interior strigă ajutor. Strigă ajutor și du-te către el și ajută-l. Și ajută-l să se vindece și tu vei fi vindecat la rândul tău. Dacă sunt întrebări, aștept întrebările. Eu voi ieși de aici din prezentare. Eu îți mulțumesc foarte mult, Migdana. Am să opresc înregistrarea pe Facebook ca să discutăm așa într-un cadru mult mai intim. Are bună celor de pe Facebook. Vă așteptăm pe Zoom. Da, așa este. Vă așteptăm pe Zoom pentru sesiunea de conștientizări și întrebări. Da, și mărturisire aici, avem de discutat.